Bună dragilor și bine ați venit pe canalul meu, eu sunt Victoria și astăzi vă invit din nou la un tutorial. Astăzi vom lucra botoși sau papuci de casă împăsliți. Este prima mea încercare și este foarte reușită. Mi-a reușit din prima, chiar dacă am avut foarte mari emoții. Prima dată i-am lucrat și în acest tutorial vom lucra împreună. Vreau să vă spun că dimensiunile cu care vom lucra noi sunt potrivite atât pentru mărimi mai mici 36-37 cât și 39-40 până la 39-40. De ce? Deoarece papucii în mașină se împăslesc, se strâng, apoi noi îi mai întindem până ajungem la dimensiunea dorită. Eu când i-am scos din mașină au fost cam atât de scurți. Da? Apoi i-am întins, le-am dat formă puțin și la talpă, se vede, da? I-am întins și la spate. Deci, dimensiunile care vi le dau eu, le puteți folosi atât pentru mărimi mai mici, cât și pentru mărimi mai mari. Dacă doriți să lucrați pentru bărbați, de la 41 în sus, atunci va trebui să-i adăugați încă 4 ochiuri în lățime și minim 4 rânduri în lungime, dar puteți să-i adăugați și 8 rânduri, da? Acum depinde de mărimea care o lucrați. Eu i-aș adăuga la fiecare două mărimi câte 4 rânduri în lungime. Bun. Andrelele le-am de 8 mm. La fel vom avea nevoie de un ac pentru a coase talpa, o foarfică și câțiva marcatori. Marcatorii vom folosi mai în special la cusut pentru că va trebui să distribuim ochiurile egal pentru simetrie. Da? Bun. Avem nevoie de 160 de grame de fier, minim 160 de grame de fier, pentru că pe fiecare botoșel am folosit 82 de grame de fier. Așa, despre fir. Firul este 100% lână naturală, da? Cer 50 de metri în 50 de grame și lucrează cu andrele de la 6 la 8 mm. Noi astăzi vom lucra cu andrele de 8 mm. Neapărat să folosiți fire naturale, în caz contrar nu veți avea acest rezultat. Se pot lucra atât în culori unii, cât și în degradeuri sau în linii combinate, cum am lucrat și eu. Da? Așa. Așa, botoșii i-am lucrat în două etape, adică prima dată i-am lucrat latura din spate, de la călcâi, apoi am cules ochiuri și am lucrat partea din față, în continuare am lucrat talpa, apoi am cusut. Este foarte ușor de lucrat, recomand și începătoarelor. La final i-am lucrat ai-cordul, încercați să nu strângeți ai-cordul, chiar dacă vi se pare că este prea întins, prea lălăit, lăsați-l așa, la spălat se împăslește și se strânge la loc. V-am spus, la final încercați să întindeți toate rândurile, toate marginile, astfel încât să-i dați forma dorită. Dacă îi veți lăsa să se usuce după spălare așa ghemuiți, nu îi veți mai întinde nici de cum. Deci încercați după spălare, imediat cum i-ați scos din mașină, i-ați încălțat, i-ați întins așa cum i-ați dorit voi și lăsați la uscat, chiar și fără aceste suporturi, ei stau foarte bine. Da? Așa că ne-am luat andrelele, firele dorite, inima în dinți și ne-am pornit la treabă. Bun, dacă vă doriți botoșei să lucrați la fel ca și mine în două culori, atunci pregătiți firele de aceeași grosime. Pregătiți-vă marcatoare, un ac de cusut, foarfici și andrele numărul 8. Vom începe cu fierul deschis și pentru început montăm cu metoda clasică 34 de ochiuri. Prima dată luăm o buclă
răsucită, apoi cu metoda clasică montăm cele 34 de ochiuri. 4, 5, 6, 7, montăm toate. Bun. Acesta va fi primul rând al nostru și mai lucrăm încă 3. La fiecare 4 rânduri noi vom schimba culoarea. Deci e primul rând lucrăm pe dos. De fapt, primul rând v-am spus este rândul cu ochiuri montate. Acesta este al doilea rând. Și vom lucra cu rânduri dus întors. Un rând pe dos, un rând pe față. Primul rând v-am spus este pe dos. Apoi urmează un rând pe față. Terminăm rândul pe față și urmează rândul pe dos de sine stătător. Deci avem 1, 2, 3, 4. Acum adăugăm a doua culoare și lucrăm la fel. 4 rânduri. Schimbând rând pe față, rând pe dos, rând pe față, rând pe dos. Uite așa. Așa am lucrat latura de culoare crem cu 4 rânduri. Am tăiat firul pentru că la această parte vom avea nevoie doar de o latură crem. Acum luăm firul alb și mai lucrăm o latură de 4 rânduri. Primul exenie lucrat, iar apoi lucrăm ochiurile pe față. Ascundem totodată firul în timpul lucrului. Eu îl ascund astfel. Odată iau ochiul și lucrez simplu, iar odată cu firul, cu capul de fir care vreau să-l ascund. Și merg în zigzag. Următorul ochi iarăși fără acest capăt. Iarăși cu capul deasupra. Poftim. Și gata. De acum încolo vom lucra cu 4 rânduri cu firul alb, după care încheiem. Am lucrat 4 rânduri cu firul alb, acum încheiem ochiurile. Lucrăm 2 ochiuri, primul trecem peste ultimul, lucrăm un ochi, unul trecem deasupra și tot așa până ajungem să încheiem toate ochiurile și obținem această latură de 12 rânduri. Uite așa. Așa, eu am terminat, am tăiat și firul și acum prin această buclă tragem capul de fir și am încheiat. Bun, ce cu această latură? Această latură vine în spate, în spatele calcăiului, iar acum noi vom culege ochiuri de pe laterale, vom monta ochiuri pe mijloc, iar vom culege pe cealaltă latură și vom lucra în sus încă 16 rânduri. Bun. Firul alb, luăm, aici este partea care am încheiat-o noi, luăm din dreapta și pe fiecare latură ar trebui să culegem câte 8 ochiuri. Să lăsăm capul un pic mai lung și avem un ochi. De fapt, eu am cules data trecută de aici, nu din ochiurile mari. Între ochiurile de margine avem noi câte 2 firi. Dacă v-ați mai uitat voi la alte tutoriale, eu îl numesc noduleț. Ei din nodulețul ăsta eu ridic firul. Și aveam al doilea. Iarăși următorul nu îl luăm din ochi mare, ci dintre aceste 2 ochiuri de margine. Avem aici
un noduleț. 3. Voi încerca să ridic Andreaua. Uite așa. Următorul. 4. 5. Fier, dacă nu este tors, nu este răsucit prea bine, se agață. Avem 5. Și al 6-lea. Al 7-lea. Și al 8-lea îl luăm chiar de margine. Bun. Acum montăm cu metoda clasică, adică luăm o buclă răsucită de pe aici și montăm 12 ochiuri. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Și de pe cealaltă latură, la fel vom culege 8 ochiuri. Un ochi. Iarăși căutăm acest noduleț, cum îi spun eu. 2. Aici dintre ochiuri. 3. 4. Ia uitați. 5. 6. 2, 4, 6. Luăm din ochi. Dăm firul în capăt, în spate. Și din ochi de margine mai luăm 1. Uite așa. Asta este primul rând. Al doilea rând se lucrează pe dos. Uite așa. Toate ochiurile lucrăm pe dos. Avem grijă la ochiurile montate simplu. Să lucrăm răsucit. Uite, am ajuns la ochiurile montate. Nu lucrăm din spate, ci lucrăm de aici din față. Da? În total veți avea 28 de ochiuri. Și aceste 28 de ochiuri vom lucra 16 rânduri, schimbând culoarea odată la 4 rânduri. Deci, în total, vom avea 4 laturi a câte 4 rânduri. Va fi foarte bun firul ăsta de ampăslit. Sper că să-mi iasă foarte bine, pentru că deja se prin lucru îl agăț. Deci va fi foarte ușor de împăslit. Poftim! Și după cum v-am spus, lucrăm 1, 2, 3, 4 până aici. Când trecem la culoarea albă, lucrăm iarăși împreună. Așa am lucrat 16 rânduri. Acum la rândul 17 avem 2 scăderi. Am luat primul ochi nelucrat, iar următoarele 2 se iau la un loc. Lucrăm toate ochiurile pe față până la ultimele 3 ochiuri.
Așa, ultimele două ochiuri se schimbă și se iau la un loc de la stânga spre dreapta și ultimul ochi de margine. Rândul 20 se lucrează pe dos, rândul 18 pe dos, rândul 19 pe față și rândul 20 iarăși pe dos, fără scăderi. Ne întâlnim la rândul 21. Așa, suntem la rândul 21, iarăși primul ochi se nelucrat, două ochiuri la un loc. Și după cum ați observat, am făcut prima scădere, a doua scădere am făcut-o după 4 rânduri. Urmează să mai lucrăm o scădere la sfârșitul rândului. Apoi, a treia scădere va fi efectuată iarăși după 4 rânduri. Adică la culoarea albă. Avem 3 ochiuri, schimbăm cu locurile, le schimbăm cu fața, de fapt, și luăm la un loc de la stânga spre dreapta și ochi de margine. Lucrăm rândul 22, 23, 24 cu ochiurile așa cum vin, iar la rândul 25 vom mai avea iarăși o scădere. Suntem la rândul 25, deci noi am efectuat de 2 ori câte 2 scăderi. Din 28 ochiuri am rămas cu 24, acum la rândul 25 mai scădem 2, vom rămâne cu 22 de ochiuri. Deci ochiul de margine a lucrat 2 ochiuri la un loc, lucrăm ochiurile pe față până la ultimele 3. 2 ochiuri le schimbăm laturile. Și luăm la un loc de la stânga spre dreapta. Uite așa. Acum rândul 26 lucrăm pe dos, iar următoarele scăderi le vom efectua odată la 2 rânduri. Deci doar partea de pe dos nu se va scădea, ci partea de pe față. Rândul 26 lucrăm cu ochiurile pe dos. Așa, după cum v-am spus, la rândul 27 iarăși o scădere, primul ochi se ia nelucrat, avem 2 ochiuri la un loc și de acum încolo vom scădea câte 2 ochiuri la un loc din partea dreaptă și 2 ochiuri la un loc din partea stângă, până când pe Andreea vom rămâne cu 12 ochiuri. Și da, scădem când suntem cu lucruri pe față, când suntem cu lucruri pe dos, lucrăm ochiurile simplu așa cum vin. Trei ochiuri înainte de margine, le-am schimbat și le luăm la un loc spre stânga, spre dreapta, pardon, din stânga spre dreapta. Ochi de margine și lucrăm până rămânem cu 12 ochiuri. Am pe Andreea 2, 4, 6, 8, 10, 12 ochiuri cu firul alb. Am terminat, îl tăiem. Și de acum încolo vom lucra doar cu firul crem sau bej. Lucrăm ultima scădere cu firul bej și rămânem cu 10 ochiuri. Ultimele 2 ochiuri se întorc și le iau la un loc de la stânga spre dreapta și ochi de margine. Lucrăm 10 ochiuri pe dos. Acum vom trece la creșteri. Creșterile se efectuează odată la 2 rânduri și vom lucra până vom ajunge la 18 ochiuri. Lucrăm primul ochi se ia nelucrat, lucrăm un ochi pe față, iar apoi ridicăm un fir din rândul anterior, îl punem pe Andreea și lucrăm răsucit de la stânga spre dreapta
lucrăm ochiurile până la ultimele două. Ridicăm în fier și îl lucrăm răsucit din spatele ochiului, înclinat spre stânga. Ochiurile pe dos lucrează simplu, ochiurile pe față cu mulțiri până ajungem la 18 ochiuri. Așa am lucrat rândul 9 cu mulțiri, rândul 10 cu ochiuri pe dos, iar acum până la rândul 36 vom lucra cu rândul pe față și pe dos, fără mulțiri, fără scăderi, doar simplu lucrat. Iar la rândul 36 vom monta un marcator, vom însemna rândul 36. Vom pune pur și simplu un marcator la rândul 36 și îl vom lăsa acolo. După rândul 36 vom mai lucra încă 16 rânduri la fel, fără scăderi, fără înmulțiri. Și vă arăt imediat de ce marcăm noi rândul 36. Pentru că acolo ajungem în zona unde se începe partea călcâiului. Da? După marcator, după ce am lucrat iar 16 rânduri drept cu acele 18 ochiuri, ia uitați-vă aici. Deci, noi lucrăm drept până la rândul 36. La 36 i-am pus un marcator ca atunci când coasem zona asta să se îmbine, da? Să fie marcatorul la linia unde începe partea călcâiului. După marcator se mai lucrează 16 rânduri fără scăderi, după care revin și formăm această parte rotundă la călcâi. Așa, de după linia albă până la marcator am 36 de rânduri. După marcator mai am 16. Iar acum vom lucra rânduri cu scăderi pentru a rotunji călcâiul și vom lucra scăderile în rândurile pe față până când vom rămâne doar cu 12 ochiuri. Așa că primul ochi se ia nelucrat, două ochiuri la un loc pe față, spre stânga. Lucrăm ochiurile pe față până la ultimele 3. Iarăși schimbăm ochiurile, le întoarcem, le luăm la un loc de la stânga spre dreapta, ochi de margine și uite așa, lucrăm încă câteva scăderi până vom rămâne cu 12 ochiuri. Așa, acum suntem cu rândul pe față, iar cele 12 ochiuri le vom scădea, lucrăm două ochiuri, primul trecem peste ultimul lucrat și tot așa până rămânem doar cu un ochi. Mai avem 3 ochiuri. Așa. Tăiem firul. Trecem firul prin această buclă. Tragem și gata. Bun. Deocamdată Andrei l-am deoparte, nu mai avem nevoie. Iar acum va trebui să scoasem talpa de restul botoșelului. Acum va trebui latura care am lucrat-o noi la început să o împărțim în 3 și vom împărți astfel. Avem 3 marcatoare, de fapt 2, nu 3, pentru că avem 3 părți, dar 2 marcatoare. Începem să numărăm ochiurile. Numărăm 11 ochiuri, lăsăm partea stângă și avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
punem un marcator. Din partea dreaptă iarăși 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Punem iarăși marcator. Iar pe mijloc vom avea doar 10 ochiuri. Și numărăm 2, 4, 6, 8, 10. Asta pentru că să putem coase simetric talpa, da? Deci, coase, vom începe să coasem de la vârf și la final vom ascunde capetele, acum cu ajutorul unui iac. Și voi lua firul, indiferent că luați firul bej sau luați firul alb, e important să vă ajungă firul, să-l coaseți de jur împrejur. Eu pun cam așa, aproximativ, da? Las așa lejer, aproximativ. Și tai capătul. Bun. Și îndoim în două. Partea bej este talpa și cealaltă cu dungi este în față. Prima dată introduc acul în ochiul bej, ochii de margine. Țin capătul, nu-l nod, pentru că la final voi ascunde. Și de acum încolo vom prinde. Ia uitați, dacă luăm, introducem acul într-un ochi de margine în interior și îl scoatem prin următorul, observăm că luăm două fire, da? De culoare albă. Și vom merge în zigzag. Luăm o dată din partea din față, un ochi. Acum ne întoarcem de pe talpă și la fel introducem acul într-un ochi de margine și îl scoatem prin următorul. Iar și am luat două fire. Cu mâna stângă țin capătul, da? Acum introduc acul pe unde a ieșit firul în ochi de margine și iau următorul ochi de margine. Văd pe unde a venit firul, de unde a ieșit firul data trecută, introduc înapoi și iar scot prin următorul ochi de margine. Iarăși urmăresc. Firul a venit prin acest ochi. Îl introduc încă o dată în interior și îl scot prin următorul ochi în exterior. Acum, după ce am cusut 1 cm 2, pot să trag firul. Nu uit să-l țin din spate. Uite așa. Asta este cusătura invizibilă. Acum pot să las capătul și mă axez pe ochiuri. Da? Aici a fost scos ultima dată firul. Introduc înapoi și prin următorul ochi îl scot. Iarăși urmăresc firul. A venit de aici. Introduc, îl scot prin următorul ochi de margine. Asta până prindeți firul. Să nu vă faceți griji că ochiurile sunt prea mari. Oricum vom împăsli botoșei. Ochiurile se vor bate. Și iarăși ținem puțin de vârf. Și tragem. Ia uitați. Cusătura. Voi ține de capătul ăsta. Ca să mă asigur că nu ies. Și gata. Și uite așa vom coase până ajungem marcatorul în dreptul
aceste linii. Uite așa. Așa, după cum vă spuneam, am ajuns cu marcatorul în dreptul acestei linii. Scoatem marcatorul și acum va trebui mai fac o cusătură aici. Și de acum încolo, ia uitați, de pe talpă continuăm să luăm din ochiurile de margine, iar latura care deja am tricotat-o la început vom lua un ochi întreg, adică vom lua ambele laturi a unui ochi, iar și ochi de margine și următorul ochi. În ochiul de margine, da? Aici prin ultima dată fierul, îl introduc încă o dată și îl scot prin următorul ochi. Nu uităm că după câțiva centimetri mai strângem fierul. Și astfel continuăm să coasem. Iarăși de sus un ochi, de jos într-un ochi de margine și îl scoatem prin următorul. Este cusătura invizibilă care se scoase pe fața lucrului, dar muchea iese pe dos. La început poate vi se pare mai complicat, dar până prindeți firul, mie îmi place foarte mult această tehnică și prefer să cos astfel. Deci, continuăm să coasem. Ușor, ușor, până ajungem și la călcâi. Haideți să vă arăt unde am ajuns. Mai am un ochi până la marcator, iar aici am așa ochi și aici luăm următorul ochi. Aici introduc acul din aici firul și îl scot prin acest ochi pe față. Scot marcator, nu mai am nevoie de el. Deci mergem corect. Iar aceste ochiuri vor fi cusute cu ochiurile călcâiului. Acum, iarăși, luăm următorul ochi. Și de aici luăm la fel un ochi. Iarăși un ochi de sus. Și introducem acul din aici firul și luăm următorul ochi. Nu uităm să mai strângem, să mai tragem capătul. Și iarăși ochi de sus, ochi de jos. Ochi de sus, ochi de jos. Și astfel voi veți continua. Veți ajunge cu această margine unui nod la marcator. După veți continua să coaseți până ajungeți iarăși la vârf. Ar trebui să vă iasă. Dacă ca și mine nu ați pus marcator, puteți să numărați pur și simplu 36 de ochiuri, puneți marcator și vă orientați. Așa voi face și eu, voi pune marcator și apoi știu bucata asta o cos aici și atât tot. După ce coasem toată talpa, vom trece la făcut ai cordul, ultimul pas pentru acest botoșel. Bun, eu l-am cusut, așa arată talpa. Mai am de ascuns capetele, dar asta la final. Acum vom lucra ai cordul. Ai cordul vom lucra din 3 ochiuri. Îl vom începe de la spate.
Nu e neapărat nevoie să numărăm ochiurile. Începem undeva de la spate și întâi de toate vom monta 3 ochiuri, pentru că cordul vom lucra din 3 ochiuri, al 4-lea îl vom ridica din botoșel. Am montat 3 ochiuri. Acum introduc Andreaua într-un ochi de margine, ridic un ochi și am 4 ochiuri pe Andreea. Trag Andreaua cu celălalt capăt și lucrăm un ochi, 2 pe față, iar următoarele 2 se iau la un loc. Așa că trebuia, cred că, să-i dau eu firul ăsta în spate. 2 ochiuri la un loc. Acum ridicăm un alt ochi. Avem 3 ochiuri pe Andreea și al 4-lea ridicăm. Iarăși trecem Andreaua prin aceste ochiuri, scoțând celălalt capăt. Iarăși 2 ochiuri lucrăm pe față și 2 ochiuri la un loc. Ridicăm un alt ochi și astfel vom lucra până vom ajunge în celălalt capăt. Uite așa lucrăm. Un ochi, 2 ochiuri la un loc și ridicăm un ochi. Iarăși trecem Andreaua și lucrăm iarăși 2 ochiuri, 2 ochiuri la un loc și un ochi ridicăm. Aveți ochiuri de ridicat de jur împrejur. Nu e nimic special, ci să vă pot arăta. Voi arăta la final cum coasem și unim cordul. Bun, am terminat. Am ajuns în punctul unde se unesc aceste 2 captivi, am tăiat firul. Și cu ajutorul unui iac voi coase ochiurile. Acum voi coase de la dreapta spre stânga. Introduc acul în marginea în care am montat eu ochiurile, iar apoi mă întorc și introduc acul în primul ochi de pe Andreea. Pot să-l scot. Introduc acul, uite, să fie rând întreg, și iau un ochi întreg, 2 laturi a unui ochi, apoi mă întorc în acel ochi în care am introdus odată acul, introduc încă o dată și iau și următorul ochi de pe Andreea. Acum, din aceste ochiuri care am început, aici este capătul, da? Firul de unde a venit. Introducem acul, cuprindem următorul ochi, apoi ne întoarcem, introducem acul încă o dată în acel ochi și luăm ultimul ochi de pe Andreea. Strângem. Urmărim unde este ochiul și luăm ultimul ochi ai cordului și ne întoarcem. Introducem acul ultima dată în ultimul ochi și uitați, mai ales după spălare. Acum introducem acul și scoatem pe dosul lucrului, iar pe dosul lucrului eu voi ascunde cumva pe sub cord.
din aceste ochiuri. Voi ascunde firul. Și uite așa și-l tai. Astfel voi proceda cu toate capetele. Toate capetele le voi ascunde. Dar nu-mi bat capul să le strâng prea tare, să le ascund, deoarece oricum vom împăsli botoșelul. Capetele nu vor mai ieși, dar, bineînțeles, nu putem să le tăiem, să le lăsăm scurte tare. De aceea fiecare capăt îl ascundem cât de cât. Eu le las așa, după spălare le voi tăia mai scurte. Și astfel întorc botoșelul și pe dos și procedez la fel și cu aceste capete. Nu am foarte multe, dar sunt destule încât să mă joc puțin. Bun, hai să vedem ce am făcut eu acum. Am unul și al doilea. Deci, mâine urmează să-i spăl. Băgăm mașina de spălat și apoi vedem rezultatul. Pentru împăslire adăugăm papucii noștri mașina de spălat. Acolo mai adăugăm și un prosop. Se recomandă detergent lichid, eu am folosit Pervol. Și adăugăm 1000 de rotații. Minim 40 de grade, dar unele spală și la 50 de grade. Și acum vom închide și vom da start. Acum haideți să vedem ce au făcut botoșii noștri. Auci! Mi se par cam micuți, dar din câte am văzut se mai întind. S-au împăslit foarte, foarte, foarte bine. Și talpa. Deci, funcționează. Acum haideți să vedem cât îi pot întinde. Așa, după cum vă spuneam, că par cam micuți. Chiar și voi măsura în centimetri să vedem cât au talpa. Au 21 de centimetri. Dar, acum cât sunt ei încă uzi, îi întindem. Întindem și la talpă puțin. Îi dăm formă. La călcâi nu prea întindem în lățime. Întindem mai mult în lungime. Și astfel vom întinde până la mărimea dorită. Și din față la fel. Aici ai cordul. La fel îl voi întinde. Aici latra ca să țină bine de călcâi. Tot o voi trage și o voi ranja pentru că odată uscată deja nu mai putem să-i mai schimbăm forma. Și eu deja am întins deja un botoșel. L-am încălțat. Important să-l încălțați. Să încălțați pe ambii ca să prindă forma piciorului. Și astfel veți avea pentru piciorul stâng și pentru piciorul drept. Asta urmează să-l mai încălț, să-l întind, să văd să-mi vină. Bineînțeles că îi voi și măsura ca să fie la fel. Și acum a venit și momentul. V-am spus că capetele, le tăiem la final. A venit și timpul să-i tai toate capetele. De asta le-am lăsat eu și lungi. Ia uitați, s-a împăslit. Poftim. Capetele le tăiem. Arată destul de bine. Urmează să-i mai întind să văd să fie ambii de aceeași mărime. Și să-i las frumos la uscat. Cam atât a fost pentru astăzi. Sper că v-a fost de folos și acest tutorial. Eu sunt foarte mulțumită de rezultat. Nu va fi ultimul proiect de acest gen. Nu uitați să vă abonați dacă nu sunteți abonat pentru a fi la curent cu următoarele mele tutoriale. Iar până la următorul meu tutorial vă urez mult spor și v-am pupat!